preferăm să fim înjurați puțin, dar să ne întoarcem în deplină siguranță acasă, decât să mergem ca la carte și să ne întoarcem mai puțin. Iar în licra, când ești îmbrăcat în licra, extrem de mulat, crede-mă, suntem de la egal la egal, indiferent din care parte a societății venim. Gândește că era atât de frig afară încât eu când ajungeam acasă intram în duș îmbrăcat, dădeam drumul la duș. Da, și după aceea începeam să-mi scot bluza. De la gleznă în jos eu nu mai simțeam laba piciorului, nu simțeam când călcam prin după casă. antrenament. După antrenament, da. Cu aceeași pregătire și mai mult talent, s-ar putea să nu câștigi niciodată. Ceea ce este foarte ciudat. Mie mi se pare esențial ăsta în viață, să-ți antrenezi mintea să-și ia satisfacție din progres, nu doar din rezultatul final. Practic, Melrose Place, filmul s-a făcut după povestea vieților noastre. Petrolul Ploiești. Fix. Ok. De multe ori mergeam la antrenament la ciclism, de mâncat și la antrenamente unde consum 2000, 4000, 6000 de calorii, depinde de antrenament. Mă opream și mâncam pere, mere. Ce era pe drum? Da. Am observat în anul întâi de facultate că ceva îmi lipsea. Și îmi lipsea, nu... Era ceva rupt în mine. Încep cu demonii. Cred că înainte era nevoie de ei. Ok. Ciclismul se spune că era sportul oamenilor săraci. Cei care voiau să urce în ierarhia societății și să scape de sărăcia de acasă. Tu și el povestea că el crede că mega performanța asta de, nu o să zic de 30 de ori campion, dar poate și la tine e la fel, Alex. Vine pe fond de traumă. Vine pe fond de traumă, da. Că n-ai cum să câștigi de 8 ori campionatul mondial la rând dacă nu e acolo și o doză de combustibil întunecat. Dintre sporturile pe care le-ai făcut într-o lume ideală, la care crezi că ai fi putut ajunge cel mai sus? Salutare, prieteni! Am ajuns la un episod despre, fiți pe fază, a doua cea mai benefică formă de mișcare pentru a reduce încărcarea mentală conform cercetării. Este un episod despre, și nu doar, dar despre cu precădere ciclism, unde am alături de mine doi oameni foarte speciali, care sunt și prieteni între ei, suntem și conorășeni. Noi trei și alături de mine l-am pe Alex Ciocan. Salutare, omule! Bună seara, București! Bună seara, România! Și bună seara și celor care ne priviți din afara României. Și colegul nostru, care este deja la al doilea lui episod cu mai puține emoții, sperăm, Vlad Asimionese. Bună seara sau bună ziua! Bună seara, bună ziua! Două vorbe despre invitați înainte să intrăm în subiect. Avem aici un bio despre Alex, care e așa de lung și dacă vă uitați voi aici sus, eu în biografia originală aveam așa, de 2 ori campion național, de 3 ori câștigător de argint la competiții naționale, lucru care nu era rău oricum. Dar înainte să intrăm în înregistrare, aflu că Alex este de 30 de ori campion național, ați auzit bine, 3-0, da? 30 de ori campion național și 60 plus medalii la aceleași competiții naționale. Pot să mă opresc aici cu descrierea lui, mai spun doar că a făcut fotbal de la 6 ani, atletism și scrimă de la 9 ani, de la 12 ani volei, care este sportul pe care îl are în comun și cu mine și cu Vlad, și după aia iar fotbal. La 13 ani a început și handbal, la 15 ani ciclism și pe astea le-a practicat la nivel de performanță, handbalul și cu ciclism. Deci avem aici un om care a trăit și trăiește mult în și pentru sport și lângă el avem un om care trăiește și pentru sport, dar mai are și alte talente, cum ar fi că toate episoadele video pe care le-ați văzut pe canalul ăsta vreodată au ieșit din mouse-ul și ochiul și sufletul și mintea lui Vlad, care este campion național pe echipe la ciclism, dublu vicecampion național la velodrom, mai avem și o medalie de bronz, deci multe medalii în partea asta a mesei. Vlad a făcut și el handbal de performanță, tu ai fost în prima generație, ziceai, la CSM București, da. Plus volei.
am fost colegi de clasă dintre a 5-a între a 12 și am făcut acolo volei de performanță la junior 1, 2, 3. Și ciclismul este marea iubire. Ăsta este un episod dedicat sportului. Ăsta e primul. Am avut tenis cu Horia Tecă, am avut gimnastică cu Cristina Nedelcu, am avut alături de Raul Costin fotbal, am avut alături de Alex Corneschi și de Vlad alergare și am ajuns la ciclism, care, conform cercetărilor, este a doua cea mai benefică formă de mișcare pentru a reduce stresul, ne spune cercetarea. Așa că mă uit la Alex și zic așa: dintre toate sporturile astea pe care le-am numit eu aici, cum și de ce ciclism? Este simplu, pentru că tatăl meu a făcut ciclism de performanță, după care a fost antrenor. Asta este partea simplă, adică cum am ajuns eu în ciclism. Al doilea factor ar fi că m-au enervat ea de la scrim. Pe vremea mea, înainte de 89, ca să vă dați seama cât de bătrân sunt, singurele filme care puteau fi urmărite pe singurul canal existent erau unele de capă și spadă, cu Jean Marais. Mare spadasin floretist, pentru că de fapt avea o floretă. Evident, toți copiii visau să se miște precum el. Tatăl meu fiind antrenor la Petrolul Ploiești, îl cunoștea pe antrenorul de la scrimă, m-a dus. După câteva luni în care am făcut genoflexiuni, flotări, fandări, n-am pus mâna pe floretă. Ok, luni. Câteva luni. Okay. Am zis, la naiba cu voi, eu mă apuc de alt sport care să-mi ofere satisfacții. Câțiva ani mai târziu am crezut că m-am maturizat și că s-a maturizat și antrenorul și că o să-mi dea imediat o spadă. După alte câteva luni am renunțat definitiv. Și iată cum am ajuns eu la ciclism. Deci prima dată când te apuci de asta organizat, e la 15 ani. De ciclism, da. De ciclism. Da. Și acum uitându-te un pic înapoi, și asta o să meargă întrebarea și la Vlad imediat, dar la tine din toată multitudinea asta de sporturi, dincolo de faptul că n-ai pus mâna pe spadă sau floretă, e ceva din cum ești tu ca persoană care te-a predispus mai degrabă la ciclism sau care a făcut să lipească ciclismul de tine mai mult decât altceva? 100% da. Există o pasiune în fiecare dintre noi. A mea clar a fost bicicleta. Ca dovadă că acum, jumătate de secol mai târziu, aproape, încă pedalez și pedalez serios. În anul întâi de facultate m-am lăsat de ciclism, crezând că nu pot să fac față unui program atât de lung de ore de antrenament sau de competiții. Și am rămas cu handballul, la care nu renunțasem niciodată de pe la 14 ani. Deci la 15 ciclism, la 14 handball. 13-14 handball. Okay. Am mers în paralel, mă ajuta că calendarul de handball era toamnă-primăvară, ciclismul era primăvară-toamnă, să zicem că erau ușor complementare, că îmi doream eu neapărat. Am observat în anul întâi de facultate că ceva îmi lipsea. Și îmi lipsea, era ceva rupt în mine. Lucru care s-a reparat în momentul când m-am reapucat de ciclism și am renunțat fără să mă mai gândesc la handbal. Iar bicicleta, clar, a fost o pasiune. Dormeam cu ea lângă pat, o ștergeam, dădeam cu șmirghel pe spițe ca să lucească, așa cum vedeam eu la televizor. Lucru pe care nu l-aș fi făcut niciodată la handbal. Să zicem să fac o alergare în plus față de antrenamentul clasic sau să mă informez cum aș putea să-mi măresc forța de aruncare. Nu. Cu ce mă lăsase Dumnezeu, cu aia mă duceam și eu la antrenament. Ok. Colega? Care este relația cu bicicleta? Când a început? Primul contact a fost, cred că la 5 ani, când primul sport, dacă pot să numesc, pe care l-am practicat, a fost prima dată cu bicicleta prin fața casei bunicilor. A fost și o experiență o experiență destul de dureroasă, prima experiență cu bicicleta. Clasicul învățat. Stai că te țin eu. Un prieten m-a învățat. Un prieten avea 7 ani. Experimentat. Da. Și a zis că te ține. Mă învață să merg pe bicicletă. Mă învață să merg pe bicicletă și că el în spatele meu mă ține fără nicio problemă. Și la un moment dat a strigat după mine. Eu mergând, nu l-am mai auzit și am auzit: ține-te bine și uite-te în față. Și ne-ai uitat în spate? Și m-am uitat în spate. Și m-am prăvălit cu tot cu bicicleta. Dar cumva
deși dureros, deruloasă prima, dar mi-a plăcut. Dacă o să derulăm mai față. 30 de ani mai târziu, în context terapeutic, m-a durut, dar mi-a plăcut. Fix, așa. Atunci a fost prima mea interacțiune cu bicicleta și tatăl meu a făcut și el ciclist de performanță. Deci la voi e o simetrie aici. Noi am fost colegi la același club în Ploiești. Tatăl lui Alex a fost antrenorul tatălui meu. Și Alex? Și eu am apucat să facă ciclist tot cu tatăl lui Alex, antrenorul tatălui meu. Practic, Melrose Place, filmul s-a făcut după povestea vieților noastre. După petrolul Ploiești. Fix. Ok. Ideea e că tata s-a uitat foarte, adică vara, cel puțin în luna iulie, era în casă, rula turul ciclist al Franței, la toate televizoarele posibile din casă și cumva mi s-a impregnat așa în ADN. Mă uitam, mă plictiseam. După 10 minute, nu înțelegeam, sunt 200 de oameni care dau la pedale și nu fac absolut nimic. Adică, de ce să uită tata 7 ore la 200 de oameni care dau la pedale? Că nu înțelegeam. Dar câțiva ani mai târziu, la 13 ani, am zis că vreau să mă duc. Îmi doream foarte mult o bicicletă, mie nu-și permiteau o bicicletă, să-mi cumpere o bicicletă și am zis mă duc la ciclism, că acolo dau biciclete. Și m-am dus singur la ciclism după ce m-am rugat de tatăl meu 2 ani la rând m-am rugat să mă ducă. Da, și a spus că sunt prea slab, nu am mușchi la picioare. Și eu credeam. Da? Acum că stau să mă uit în spate, cum să am mușchi la picioare dacă nu fac nimic sport care să antreneze asta. Exact. Okay. Și m-am căpățat eu la 13 ani și m-am dus singur la Nea Ciocan, așa îi spun. Eu nu îi spun așa. Da. Ce bine că nu-i spui așa. Ok. Voi ați fost și colegi în vreun moment? Da? E cu câțiva ani mai mare decât mine, dar am fost. Eu eram la final, ieri la început, însă la noi, la echipă, nu exista această segmentare. Să zicem, eu sunt mare, tu ești mic, stai, tu ne ștergi nouă bicicletele. Nu, toți eram egali, glumeam, mâncam din același castron dacă nu aveam alte posibilități. Da. Frumos. Ploiești, pepinieră pentru medalii și mantra m-a durut, dar mi-a plăcut. Cu miros de petrol în spate. Exact, pe toate laturile orașului. Acum, hai să mergem la povestea amândurora. Sunteți unul la 13 ani, aproximativ, unul la 15 ani, aproximativ. Aș vrea să ajutăm oamenii care ne privesc să înțeleagă ce regim de antrenament cere ciclismul profesionist. Pentru că poate unii oameni consideră să-și sprijine copiii în demersul ăsta, poate că alții fac deja asta. Cum arăta antrenamentul? Că o să vorbim după aia și despre relația între sport și școală și așa mai departe. Cred că ar trebui mai bine să fac un fel de acoladă, cum arăta antrenamentul și cum ar fi trebuit să arate. Perfect. Să zicem un rezumat, pentru că ceea ce am făcut noi n-a fost neapărat soluția perfectă. Ok. Lipseau cunoștințele, lipseau informațiile. Eu cred că la 26 de ani am avut pentru prima dată e-mail. Deci îți dai seama, internetul era departe. Revistele de specialitate nici atât. Din păcate, ciclismul este sportul care ocupă cam cel mai mult timp la antrenamente. Ocupă foarte multe ore. Evident, acum a venit triatlonul. Triatlonul e format din 3 sporturi, deci ocupă și mai mult timp. Însă ciclismul mai are un minus, dacă putem spune așa. Faptul că sunt multe competiții pe etape, între o săptămână și 3 săptămâni. Asta înseamnă că tu în fiecare zi, timp de 3 săptămâni, dacă tragi bățul scurt, trebuie să depui un efort herculean. În plus, efortul tău nu depinde numai de tine, ca la triatlon. Efortul tău depinde de ceea ce vor să facă ceilalți. În fiecare zi se trezește câte unul mai deștept, care și-a pus ca obiectiv în ziua respectivă câștigarea locului întâi și atunci tu trebuie să ții pasul cu el. Fie că îți dorești, fie că nu, fie că te simți bine, fie că nu, fie că tu ai un obiectiv a doua zi și ai prefera să te odihnești în ziua respectivă. Mersul la Pluton pare ușor, dar nu este întotdeauna. Pentru că există un timp de control și nu ai voie să vii întârziat. Tu dacă rămâi în spate din Pluton,
la un moment dat arbitrii s-ar putea să decidă să nu te mai primească a doua zi în a doua etapă și atunci tu vei fi trimis acasă, vei fi oaia neagră a echipei. Lași și echipa fără un motor puternic și tu rămâi evident fără rezultate. Deci, părinții care își duc copiii, părerea mea că până pe la 14-15 ani trebuie să-i ducă pentru un stil de viață. Așa. Să facă sport, să experimenteze. Nu trebuie să se rezume la un singur sport. Pot face 2-3 sporturi. Un copil trebuie să se bucure de viață, să pună piciorul pe minge, să învețe să înnoate, să învețe să pedaleze. La un moment dat, evident că trebuie să faci niște alegeri în viață. Mergi pe un sport sau mergi pe școală. În momentul când mergi pe un sport, trebuie să-ți asumi din nou tu ca părinte că până la o anumită vârstă, când copilul tău va deveni foarte bun și costurile și programul vor fi preluate de echipă sau de altcineva, va trebui tu să fii vioara întâi în acea formulă. Lucru care s-ar putea să te dea puțin peste cap. Bicicletele nu sunt ieftine, au devenit din ce în ce mai performante, se apropie ca tehnologie de Formula 1, fiecare găurică în plus la cască sau fiecare material de tricou îți oferă o aerodinamică mai mică sau mai slabă sau mai mare și automat vei pierde în raport cu adversarul tău. Și nu glumesc, sunt diferențe enorme. Cu aceeași pregătire s-ar putea, sau poate cu aceeași pregătire și mai mult talent, s-ar putea să nu câștigi niciodată. Ceea ce este foarte ciudat. Ciclismul este un sport de răbdare, dar este un sport ca un virus. Odată ce urci pe bicicletă, și Vlad poate confirma, să zicem că eu am fost poate virusat dinainte de a apărea pe lume. Dar Vlad n-a fost. Vlad a prins virusul în anii copilăriei. Odată ce te virusezi cu acest sport, cu siguranță ți se va părea toată viața cel mai fain sport din lume. Confirm. Ce îl face să fie cel mai fain pentru voi? Că amândoi ați făcut o grămadă de forme de mișcare. Pentru tine, Vlad, dintre lucrurile testate, volei, handbal, scrimă, nu, da, alergare, ce aparte la ciclism? Libertate, nu știu chiar... E greu de descris sentimentul, dar dacă ar fi să pun așa în cuvinte cum mă simt eu și acum, la 37 de ani, când mă urc pe bicicletă, am același sentiment pe care l-am simțit la 13 ani, când m-am urcat prima oară pe o cursieră. Când te sui pe bicicletă, ești cu un picior pe pedală și unul pe asfalt, ca să stai în echilibru. Și pe aceea trebuie să iei piciorul de pe asfalt și să începi să pedalezi, să-ți iei echilibru pe bicicletă. E momentul când, și acum, la 37 de ani, iau piciorul de pe pământ. Sună poate fantasmagoric, dar mă simt într-o bulă mea, mă simt că părăsesc planeta și mă pun într-un spațiu safe, liber, nu știu cum să... E greu să iubesc ciclismul, dar e greu să-ți dau o definiție de ce iubesc ciclismul. Ok. Nu știu, ceva mai departe de a exprima în cuvinte. La tine? În momentul ăsta, la vârsta pe care o am și vorbesc cam în ultimii 10 ani, ciclismul cred că este ora mea de psihologie. Mă refer, de asta iubesc atât de mult ciclismul de șosea, mă atrag și celelalte forme ale ciclismului, discipline, dar nu la fel de mult. Grupul, bârfa, faptul că nu ești tot timpul, nu gâfâi la maximum. Ok, ai momente sau ai o zi în care alergi ca un nebun, dar în rest, toate aceste povești și prietenii le-am aflat în cele 2 sau 3 ore în care am pedalat, alături de colegii mei de antrenament. Pentru că există o formă în care te deplasezi 2 câte 2, perechi una în spatele celeilalte. De ce nu mergem câte unul? Pentru că, în general, străzile de la noi din România nu sunt atât de friendly cu cicliștii. Noi preferăm să ocupăm o bandă întreagă, să fim văzuți și ocoliți, ca și cum am fi un autoturism, decât să mergem
pe marginea din dreapta, înșirați, în șir indian, mașinile să treacă razant pe lângă noi. Au fost foarte multe accidente, urâte unele, din acest motiv. Preferăm să fim înjurați puțin, dar să ne întoarcem în deplină siguranță acasă, decât să mergem ca la carte și să ne întoarcem mai puțin. Asta este un motiv. Al Deci doilea... camaraderia, comunitatea... Exact. Nu mai zic că acum în ultimii ani, de când ciclismul de șosea este considerat noul golf, este un trend la nivel mondial, deja încep să faci concursuri. Cine are ultimele biciclete, cine are cele mai frumoase biciclete, cine are șosete roz, cine are șosete aero. Și chestia asta din nou duce la prietenii, pentru că discuțiile astea se duc și mai departe de cele 2-3 ore de pedalat. Pui mâna pe telefon, te interesezi. Este o nișă și o comunitate foarte faină. Iar în licra, când ești îmbrăcat în licra, extrem de mulat, crede-mă, suntem de la egal la egal, indiferent din care parte a societății venim. Fie că ești zidar, fie că ești CEO, nu se mai vede. Ce frumos. Ești în haine mulate. Deci uniformizarea asta a statutului. Ok. Mi se pare foarte interesant ce ziceți și poate că e și după personalitatea voastră, dar Vlad când se urcă pe bicicletă e în bula lui, e el cu el. În episodul pe care l-am înregistrat despre alergare, unde te întrebam atunci, Vlad, de ce alergare, ai zis că e continuarea meditației pe care ai început-o în ciclism. Deci la tine e foarte mult despre tu cu tine, pe când ce ne-a zis Alex este despre comunitate, prietenie. Da, pentru că eu am făcut ciclism într-o perioadă când erau destul de puțini cicliști care practicau acest sport și erai forțat și din pricina programului de la liceu să faci antrenamente singur. Când noi am în clasa 9 a 10 și a 11, nu, a 11 și a 12 am învățat după masă. Dimineața am învățat. Dimineața, între 11 și 12. Da, antrenamentele de ciclism se făceau dimineața și eu trebuia să lipsesc și să ieșeam după masa, dar singur, că colegii mei deja aveau antrenamentul terminat. Și cumva eu am petrecut foarte mult timp antrenându-mă singur. Și de-aia la mine a lipsit camaradenia asta. Dar e interesant că același sport, în două contexte, mie îmi vine zic că are și o legătură cu personalitatea, dar și în contexte diferite, poate să fie o relație frumoasă cu sportul, dar care vine pe două rute diferite. Tu ai fost sprijinit să faci asta din familie, Alex? Și da și nu. Inițial am ajuns la ciclism pentru a completa echipa tatălui meu. Îi lipsea un copil, un junior, băteau campionatele naționale la ușă. S-a uitat la mine cum mergeam toată ziua cu bicicleta în fața porții și a zis, băi, ia vino la antrenament să vezi dacă ești mai bun decât ăștia pe care îi avem. Și am fost mai bun. Am ajuns la naționale, evident că acolo m-am îndrăgostit când m-am întors de la naționale, deși eram un copil slab, fără mușchi, exact cum spune Vlad, deșirat, m-am simțit un zeu. Puțin mai rău ca mine când m-am întors de acolo, fără să obțin niciun rezultat notabil. Ok. Și de acolo a început. Și ce a contribuit la a te simți așa, fără rezultat notabil? Făceam parte din acea echipă care a reprezentat Petrolul Ploiești, din cei 4 aleși, 4 din 6, îți dai seama, deci nu era mare. Da, ok. Sita avea ochi destul de mari, adică am trecut fără probleme. Ok. E interesant, deci ai început cumva de neapărat nevoie, dar dintr-o conjunctură. Da. Că tata avea nevoie de un copil, te-ai dus, exact. Ai fost mai bun decât ce era... Ulterior au încercat să mă convingă să mă las. Părinții? Părinții, pentru că ei insistau ca eu să fac școală cu adevărat. Să urmez o facultate serioasă, să devin băiat deștept, nu cum am ajuns ulterior. Însă am încercat și cred că parțial am reușit să merg în paralel și cu școala, pentru că nu am renunțat niciodată la școală, ca dovadă la 18 ani, când ar fi trebuit să reprezint România ca junior la mondiale, eu am renunțat la mondiale pentru a mă pregăti pentru facultate. Dar nu o să știu niciodată dacă ăsta a fost un plus sau un minus. Cred că de fapt a fost un plus, pentru că România trecea printr-o perioadă atât de săracă, încât
indiferent de eforturile mele și ale părinților, chiar dacă ne-am fi canalizat toată energia către sport, nu cred că ar fi reușit mult mai mult. Ok. Deci tu le-ai dus în paralel. Pe cât s-a putut. Ok. La tine știu parte din poveste, dar mi se pare că oglindește frumos ce descrie Cel Alex. mai paralel. Așa. Și n-am vrut. Cel mai paralel și n-ai vrut. Dar zi cu mama. Zi contextul. Deși tata a făcut cel 3 ani de ciclism de performanță, 10 ani volei, n-a avut niciun cuvânt de spus. Scuze, tata. În contextul ăsta n-a avut. Și nu ești misogin. Din contră, patriarhatul a pălit în contextul deciziile, așa, deci tata nu a avut nimic de zis. Și cumva acum cred că înțeleg că nu voiai să ai o soție care să țipe și la tine. Probabil că a ales liniștea, nu știu. Da. Și mama? Mama a fost împotriva sportului. Punct. Vehement. Nu conta ce fel de sport? Mai târziu am înțeles de ce. Dar ce ți-a zis? Dacă sport fac în timpul meu liber, dar trebuie să fac carte și carte nu oricum, să am mediile peste 8. Dacă îmi doresc să fac într-adevăr ciclism, să am mediile peste 8, doar așa, doar astea sunt singurele condiții. Și fac volei în continuare, pentru că am intrasem la liceu la clasa de volei. Da. Mi-a spus că gata, dacă am intrat la volei, trebuie să fac volei. Și dacă doresc să fac și ciclism, doar în timpul liber. Și cumva 4 ani de zile... Păi și cum arăta viața? Că asta cu antrenamentul, deci cum arăta viața ta în perioada în care făceai volei, carte și ciclism? Din 4 ani de zile, dintre a 9 până între a 12, mă trezeam la 6 dimineața, de la 7 la 9 aveam volei de luni până vineri, carte de la 9 la 2 sau la 4. Eu nu aveam chiar așa mult. Ba da, aveam. Aveam de la 9 la 4? Da. Ok. Erau, mi se pare că eu am reprimat. Miercurea și lunea sau ceva genul ăsta. Știu că aveam orele de teoria antrenamentului sportiv. Și făceam 4 ore de teoria antrenamentului, adică 2 ore de fapt, da, legate. Și de era până la 4 și în timpul meu liber. Și după aia de la 2 sau 4 tu te duceai și te antrenai. Și cum arăta asta? Sunt curios la amândoi. Ce înseamnă antrenamentul la ciclism? Cum arată? Ce faci? Te duci la sală, te urci pe bicicletă, dai ture de teren? Eu n-am fost niciodată la sală, nu știu dacă a fost Alex în timp ce... Eu încercam să suplinez puțin ceea ce făceam cu echipa, să fac acasă. Însă, în mare, antrenamentul nostru se desfășura pe șosele, indiferent de vreme. Țin minte că în perioada aia chiar aveam ierni, cum au fost săptămâna trecută în București. Da, în care chiar ningea. Da, și cu toate astea noi ieșeam pe bicicletă, veneam înghețați, veneam morți, ne aștepta antrenorul secund cu o oală mare de ceai și cred că mai stăteam o oră bând ceai fierbinte, eram ca niște bureți. Țurțuri bureți, slash bureți. În rest, dacă era într-adevăr prea mare zăpada și nu se putea ieși, făceam pregătire fizică pe stadionul Ilie Oană. Pe vremea aceea nu se numea Ilie Oană, se numea Stadionul Petrolul. Și jucam foarte mult fotbal pe zăpadă între noi, fără să ne accidentăm. Știu că totdeauna s-a pus problema, ok, dacă nu faci parte din sportul respectiv, nu îl practica. Nici ca sport complementar, pentru că te-ai putea accidenta. Noi nu ne accidentam, jucam 2-3 ore, terminam cu febră musculară de nu puteam sta în picioare. Asta era pregătirea. Nu era neapărat o pregătire ca la carte, dar era o pregătire suficient de bună ca să ies de 30 de ori campion național. Ok. Gândește că era atât de frig afară încât eu când ajungeam acasă intram în duș îmbrăcat, dădeam drumul la duș. Da, și pe aceea începeam să scot bluza. Îmi simțeam, de la glezno în jos eu nu mai simțeam laba piciorului, nu simțeam când călcam prin după casă. antrenament. După antrenament, da. Erau minus 12 grade, minus 13, adică erau ierni. Moment bun, dar eu trebuie să vă întreb asta. Ce poate să te motiveze să treci prin asta? Adică
voi ați făcut-o și numai că ați făcut-o cu performanță, ați făcut-o, pare, și cu bucurie. Mie, dacă mi-ar descrie cineva, o să faci niște antrenamente după care nu-ți mai simți picioarele sau laba sau talpa piciorului, nu știu dacă aș zice abia aștept, mă duc sau m-aș duce odată, poate, și nu m-aș mai duce. La voi, ce va determina să continuați? Și încep cu Vlad de data asta. Deci, în contextul respectiv, ce te făcea să vrei să perseverezi? Greu de zis. Aici, sesiunea asta de terapie în direct, așa. Nu știu, îmi place foarte mult unitatea grupului. Adică, cel puțin eu când, sunt cu 9 ani mai mic decât Alex și 10. 10, dar cine mai numără? Și rotund. Hai, 10, dar cine mai numără. Așa. Eu aveam un grup foarte mișto și de colegi și era așa ca o unitate. Nu știu, îmi plăcea foarte mult să povestim, ce s-a mai întâmplat, ce a mai făcut fiecare pe la școală. Dar ceea ce mă motiva să merg, nu știu, eu cred că am fost prieten cu durerea, nu știu, așa m-am născut, nu știu, tolerez bine durerea. Mm-hmm. Dacă trebuie să fac asta, fac. Ok. Nu știu ce linie de cod s-a scris acolo. Eu am sentimentul ăsta din ce mi-a mai povestit Vlad și vreau să te întreb pe tine, Alex, acum. Am sentimentul ăsta că în ciclism trebuie să ai o doză, nu știu dacă de masochism, dar multă. Trebuie să ai o relație bună cu suferința. Trebuie să poți să duci bine suferință, cel puțin fizică, ca să poți să performezi în asta. Pentru tine cum a fost? Chiar ai amintit de masochism. Dacă n-aminteai tu, aminteam eu că voiam să te întreb dacă masochismul este considerat o calitate sau nu. E un gradient la toate astea, depinde cât de mult. Asta povesteam cu Vlad, că până la un punct e chiar folositor să ai o relație bună cu disconfortul, să poți să suporți disconfort și să perseverezi și când ceva nu-ți place. Doar că eu când mă gândesc la genul ăsta de efort, e un disconfort sever și pe care trebuie să-l îndur ore în șir, zi după zi, an la rândul, dacă vorbim de 10 de medalii. Deci... Știi că în orice sport sau cred că în orice domeniu există un fel de durere, nu neapărat fizică, cum există în ciclism, poate și psihică, poate și altfel. De multe ori este o graniță foarte, foarte fină între durere și răbdare. Sau poate sunt amândouă. În ciclism, clar, trebuie să reziști la durere, dar este o durere a unui organism pregătit pentru tipul respectiv de efort. Asta înseamnă că tu vrei să reziști mai mult decât adversarul tău. Și te vei mândri cu chestia asta. Și acea mândrie te face să treci peste multe astfel de etape de durere. Cât de mult... Depinde, cred că, de fiecare în parte, de cât de bine antrenat este. Mai nou există și antrenament cu persoane din domeniul psihologiei sportive, care te fac să depășești și alte praguri. Deci, doar Doamne știe cât de departe poți merge. Dar am văzut niște filmulețe în care un bărbat nu poate întoarce clătita decât cu o spatulă, dar femeia pune mâna, întoarce clătita și n-are nicio problemă. Ok. Deci cam așa e și în ciclism. Ok. La partea asta mentală, că tot ai adus în discuție componenta asta de mental coaching sau de psihologie aplicată în sport, în cazul performanței tale, eu n-am mai stat de vorbă cu cineva care să fie de 30 de ori campion național și de 10 de ori să aibă 10 de medalii, nu. E o premieră. Care ai zice că sunt top 3 calități mentale pe care cineva trebuie să le cultive la el sau să le aibă ca să poată să facă genul ăsta de performanță? Top 3 calități mentale. Răbdare. În primul rând, da, trebuie să aibă răbdare, pentru că un succes, oricât de mic sau de mare ar fi el, nu vine imediat. Adică chiar ar trebui să câștigi la loterie ca să câștigi o competiție sau să fii cel mai bun din grupa ta așa, by default. Deci răbdarea. În al doilea rând, cred că... Perseverența. Cred că se suprapune răbdarea cu perseverența. S-ar putea să fie de multe ori una și aceeași. A scăpa prea ieftin, să zic, perseverență și pe urmă...
Cred că plăcere. Trebuie să iubești ceea ce faci. Mult. Dacă nu iubești, dacă sunt momente, nu de o clipă, că o clipă toți ne gândim că nu este locul nostru acolo. Dar dacă te gândești mai mult timp serios că locul tău nu este acolo, cel mai probabil chiar nu este. Și atunci n-ai cum obține rezultate, pentru că mintea ta nu va fi acolo. Nu vei fi devotat cauzei respective. Văd că vrei să spui ceva. Mă gândesc, știi, că chiar noi în seria asta încercăm să decodificăm felul în care funcționează oamenii care au făcut performanță sau care încă fac, pentru oameni care se mișcă nu neapărat pentru sport de performanță. Și asta cu răbdarea și cu perseverența și eu o văd ca o condiție fundamentală cam pentru orice formă de reușită în viață. Cam orice îți propui să faci care chiar contează, cere să poți să înduri niște disconfort, să perseverezi în fața lui, să ai răbdare. Partea cu plăcerea, sunt curios, când spui plăcere te referi să-ți placă activitatea în sine și în timp ce o faci să te bucuri de ea, sau o chestie care e mai de subtilitate așa, la asta reflectam mai devreme, și în antrenamentul trupelor speciale și în alte contexte din astea care cer efort, trebuie să mobilizeze două neurochimicale, dopamină și adrenalină. Adrenalina dă energie, dopamina dă motivație să continui. Când depunem efort, nouă ne crește în mod natural nivelul de adrenalină, agitație interioară, de aia câteodată ajungem să bățâim din picior, să știi, și când... Peg Bundy. Da, exact. Da, și energia asta... Când se atinge un anume prag de adrenalină, noi avem o structură în trunchiul cerebral care oprește efortul, când e prea multă agitație interioară. Și o avem în comun cu o grămadă de animale, de-aia un leu poate să alerge după o zebră sau ceva și dacă nu o prinde într-o anumită distanță, se oprește. Oamenii care reușesc să persevereze au un model mental, au o trăsătură mindset în care învață să-și ia satisfacție din progres, nu doar din rezultatul final, nu din faptul că le iese, ci din faptul că progresează. Când mă gândesc la ciclism și în general la mai multe forme de-astea de mișcare care cer mult efort, când zici plăcere, eu îmi imaginez că la o cățărare sau la un sprint sau la ceva unde te dor mușchii de simți că mori, nu mai ai suflu, e greu să simți plăcere în sensul ăla de, bă, ce bine mă simt. Deci, tu când spui plăcere, te gândești mai mult la să-ți iei satisfacție din ce faci pe măsură ce avansezi? Da, răspunsul este da, E cu majuscule. asta. Da? Da. Bun, deci e un mindset în care mie mi se pare esențial ăsta în viață, să-ți antrenezi mintea să-și ia satisfacție din progres, nu doar din rezultatul final. Că la Vlad, ție nu ți-am mai citit descrierea la început, dar asta e. Unul din lucrurile pe care le-a făcut Vlad și să leagă, acum mă întorc la top calități, tu ai zis răbdare, perseverență, plăcere, pasiune, deci și mindset-ul ăsta de satisfacție din progres, nu doar din rezultat final, mă duce cu gândul la faptul că el a pedalat, cât ai pedalat? 500 de kilometri sau? Da, în 24 500 de ore. de kilometri în 24 de ore pentru o campanie pentru Autism Voice. Pentru mine, nu, și normal, pentru mine. mi se pare, mamă, nene. Și știu că l-am întrebat la un moment dat și poate ne povestești un pic că întrebarea asta cu calitățile e și pentru tine. Ai zis și tu perseverență, răbdare, dar în timp ce îți propui un obiectiv din ăsta care poate să fie echivalentul a ceva greu ce îți propui în viață, să devii independent financiar, să-ți construiești o casă, nu trebuie să fie neapărat să pedalezi 500 de kilometri, dar în timp ce depui efort, erai pe drum, ai plecat la cât dimineața? 6 dimineața. Hai că 50 de kilometri ori fi fun, nu știu. Primele 4 ore au plouat sau nu? Tropăit, adică nu... Colegii mei stăteam în spatele unui altuia la vreo 10 metri și mă auzeau cum înclănțâne dinții pe bicicletă. Primele 4 ore. Primele 4 ore, așa. Și în primele 4 ore ai făcut câți kilometri? Nu știu să mai zic, dar știu că am plecat din Brașov, am urcat Serpentinele, am ajuns la Târgoviște, Ploiești, Buzău, întorsul Buzăului, Sfântul Gheorghe, Zărnești și înapoi la Brașov. Aici am multe întrebări, dar una dintre ele e ce te motiva să continui.
În terapie am aflat ce mă făcea să continui, pentru că mi-am dorit foarte mult de mic să fac ciclism, mama mi-a interzis să fac sport în general, a trebuit să fac eforturi pentru mine atunci supraomenești, să iau mediile, să am mediile peste 8 la școală, să fac și volei, să fac și școală, ca să pot să fac ciclism. Cumva în terapie mi-am dat răspunsul că atunci mi era închisă gura și în copilărie. În copilărie. Și acum la maturitate am început să fac lucruri de-astea mai neobișnuite, cumva în subconștientul meu încercând să îi arate că și vocea mea contează, că uite ce... Făcând lucruri grele, că așa îmi imaginam eu că sunt, nu știu... Că văzut, valorizat, fix, iubit, important. Exact, iubit, important, pentru că făceam lucrurile astea și mama era mândră așa cu mine, că uite ce a făcut copilul meu. Și eu am simțit că eu trebuie să fac lucruri grele ca să pot să contez și eu. Uite, vreau să subliniez chestia asta, că mi se pare că de multe ori performanța, nu doar în sport, vine și alimentată de un combustibil ăsta mai întunecat, așa, mai... Niște demoni. Da, cu care te lupți, de care fugi în funcție de forma de mișcare pe care o faci. Toto Wolff, care deține parte din echipa Mercedes de Formula 1 și e capitanul echipei, povestește asta. Eu am ascultat și eu un podcast cu el, nu știam că are o descendență, bunicul lui a fost român de la Cernăuți or something, habar n-aveam, dar a fost foarte interesant ascultând ăsta, podcastul, și el povestea că el crede că mega performanța asta de, nu o să zic de 30 de ori campion, dar poate și la tine e la fel, Alex. Vine pe fond de traumă. Vine pe fond de traumă, da. Că n-ai cum să câștigi de 8 ori campionatul mondial la rând dacă nu e acolo și o doză de combustibil întunecat. Și aș vrea să te invit să îmi spui dacă ai mai trece pe listă, pe lângă răbdare, perseverență, plăcere, pasiune, altă calitate necesară ca să faci genul ăsta de performanță, dar să-mi și spui dacă crezi că e nevoie de niște luptă sau fugă de proprii demoni pentru genul ăsta de performanță. Încep cu demonii. Cred că înainte era nevoie de ei. Ok. Ciclismul se spune că era sportul oamenilor săraci. Cei care voiau să urce în ierarhia societății și să scape de sărăcia de acasă. Tatăl meu este un exemplu. Îmi povestea că era copil și tot ce mânca erau câteva felii de pâine cu o roșie culeasă din grădină și cu puțin ulei. Cred că acum vremurile s-au schimbat. Cred că cei care provin din acea zonă foarte sărăcăcioasă nu mai pot ajunge sportivi de performanță. Mm-hmm. S-a căscat o prăpastie atât de mare în societate încât acele lipsuri se vor simți atunci când vrei să faci un sport de performanță. Mm-hmm. Este o părere personală, nu vreau să fie nimeni de acord cu ea. Revenind la calități, acum nu știu dacă o putem considera calitate sau nu, dar cred că educația oferită de familie și ea este extrem de importantă. Pentru că, în general, de acolo ești învățat când te apuci de o treabă să o faci serios sau nu. Deci componenta asta a educației. Da. Dacă ești învățat să iei doar o notă de trecere, s-ar putea să iei doar o notă de trecere și în orice domeniu pe care îl alegi. Domeniul de activitate. Implicit ciclismul nostru. Dar dacă ești învățat să încerci să obții rezultate cât mai bune, atunci cred că asta te va face și în sport și în domeniul de activitate după sport să încerci să fii cel mai bun. Dar a nu se confunda cu fanatismul sau cu acești demoni care te împing să uiți de familie, să uiți de tine doar ca să dai mail-uri până la 12 noapte. Pentru că avem multe exemple în societatea noastră și, din păcate, exemplele care pe mine mă dor sunt cele ale părinților care își împing copiii de la sparte să facă sport tocmai pentru a stâmpăra ei niște frustrări.
și un copil de 9 ani sau de 10 ani care are 12 sau 13 antrenamente pe săptămână, ăla nu mai este copil. Un copil de 90 ani care nu-și permite să mănânce o înghețată pentru că ia 10 grame în plus, nu vorbim de gimnaste. O gimnastă de 10 ani este un sportiv de 18 ani. Gimnastica e... ne-a povestit Cristina Nedelcu, exact. Că e o categorie de sine stătătoare. Exact, și poate că mai sunt și patinajul artistic, poate că mai sunt, sau baletul, mai sunt și alte sporturi. Vorbim de sporturi normale, de anduranță. Copilul meu vreau să mănânce și o ciocolată, să-l cert că a mâncat prea mult, să mănânce și popcorn la un film. Nu să aibă o nutriție de la 10 ani exact ca unui campion pe care toți îl urmărim și îl admirăm la televizor. Sunt convins că dacă va avea talentul și puterea de muncă și plăcerea, va ajunge și acolo. Dar parcă n-aș vrea eu să-i îndesc pe gât chestia asta. Ok, deci înțeleg și echilibrul ăsta, că e ceva ce pentru tine contează. Înțeleg și că contează cu ochii de adult, uitându-te înapoi. Da. Și cu ochii de părinte. Da. Eu recunosc că am avut o copilărie fericită. Cum poate foarte puțini copii au avut. Tatăl meu putea ieși afară, mi-aducea tot felul de chestii de acolo. Mama s-a pensionat de vreme, stăteam cu ea. Bunicii mei, amândoi destul de foarte educați din partea mamei, locuiau cu noi. Ceilalți doi bunici și mai educați locuiau tot în Ploiești. Adică eu practic am avut tot timpul pe cineva în jurul meu care să mă învețe o limbă străină, o poveste, o geografie, o istorie. N-am dus lipsa de nimic. Colega, la capitolul calități care duc la performanță, înțeleg că tu subscrii la asta cu răbdarea și cu perseverența. Da. Ce mai punem pe listă? În experiența ta. Trebuie și o doză de nebunie, să știi. E o carte pe care am recomandat-o lui Vlad, trebuie să zic asta. Cum îi zice? Capra cu trezi. Și aia, da. Era mai de mult. Ce lapsus am. Mă rog, cât caută Vlad cartea, o să vedem acum numele. Autorul zice așa că pentru a face performanță în sport, you need to have a screw loose, trebuie să ai o șaibă lipsă, and your shit together. Și e mișto ideea asta, trebuie să ai și o doagă lipsă, trebuie să fii un pic excentric. Și aici cred că, în opinia mea, intră componenta asta de dark fuel. Vlad ne pune carte în direct, cum îi zice? The Other Talent. Așa, The Other Talent, și pe autor îl cheamă Matt Fitzgerald. Asta e. Și aproape în toate poveștile astea de super succes, așa, fie în sport, fie în alte aspecte ale vieții, vezi mixul ăsta, că trebuie să fie un om care să aibă o doză de excentricitate, deci trecem aici și nebunia în sensul ăsta, ce zice Vlad, but to have also your shit together, dar totuși să fii suficient de centrat, de echilibrat, încât faptul că ai o șaibă lipsă să nu te deraieze complet, da, să nu ieși de pe șine. Gândește-te doar că trebuie să faci antrenamente zi de zi, să stai vara în 5, 6, 7 ore. Trebuie să fii nebun un pic, să-ți placă. Da, ok, deci perseverența, componenta asta de nebunie, care, că îi zicem nebunie, dark fuel, nu știm exact ce e acolo, dar e ceva. Și numărul 3, că aveam 3. 3. Hadi despot. 3. Gândește-te la tine. Sunt curios în experiența ta, nu căutăm o rețetă universală, dar care ar fi al 3-lea element pentru tine? Dorința de a ieși din tipar, de a conta și tu. La mine a fost trauma asta cu... Da, o trecem pe de asta. a ieși așa, nu în evidență, cât să fii și tu un peisaj. De a-ți demonstra ție, de a demonstra prietenilor, părinților că existi. Că existi, da. Eu chiar mi le notez. Că o să vreau să le și rezumăm pe ecran.
foarte interesantă chestia asta cu să meriți să existi, că e o constantă așa în viața multor sportivi, îmi vine să spun, dar și în viața multor oameni care nu fac sport, care se supun la chestii foarte grele ca să fie remarcați, să-i vadă cineva, să lumea să ia seama că sunt și eu aici și contez. Asta mi se pare că e și debriefing-ul unui om care a mers la terapie, lucru pentru care te felicit. Acum, la cele 30 de campionate câștigate, descrie-mi un pic cum arăta experiența în contextul ăla. Dă-mi așa un exemplu de moment dificil și cum ai trecut prin el. Alegeți tu unul din În timpul toate competițiilor. Da. Trebuie mă simt dator să explic ce înseamnă 30 de titluri la campionatele naționale. Poate că n-ar trebui. Ok, ai fost cel mai bun din țară, însă trebuie să ținem cont. Concurența nu era așa cum ne imaginăm. De multe ori au fost alte competiții mai grele decât să obții un titlu național. Mai grele unde? În Europa. Okay. Sau chiar și în România. Erau concursuri mai grele decât acea final. probă. Aha. Pentru că, de asta au fost 30, erau foarte multe probe. Într-un an, mi se pare că am luat 6 titluri de campion național. 2 la șosea, 4 la velodrom. Ok, n-am câștigat în fiecare an tot ce se putea, dar 2-3 se adunau. În ce interval de vârstă s-au întâmplat astea? Sunt curios dacă e un pic în ciclism, dacă e un segment de vârstă unde... Teoretic, între 25 și 30 de ani era acest vârf de performanță în ciclism. Mai nou, după noile metode de antrenament și de nutriție, acest vârf a scăzut și este undeva între 20 și 25 de ani. Însă este prematur să se afle longevitatea acestui sportiv. S-a mutat puțin, nu se știe cât durează. Longevitatea în sport. În sport. Okay. La nivel de performanță. Ok, obții la 20 de ani Turul Franței, dar nu știi cum vei performa la 30 de ani. Okay. Este posibil să agăți bicicleta în cui. Au crescut salariile, au crescut presiunile sponsorilor, s-ar putea din punct de vedere psihologic să nu mai faci față. Dar asta vom afla cu toții. Cred că era foarte complicat în perioada mea pentru că eu am refuzat să mă transfer la Dinamo, București. Eu am prins mult timp perioada când armata era încă obligatorie. Okay. Steaua nu mai avea club de ciclism. Asta înseamnă că cine voia să facă armata, dar să nu o facă, se transfera la Dinamo. 2 ani. Și era sportiv, scos din armată și făcea doar sport. Era ținut pe casă, masă, la Dinamo și antrenamente. Evident că cei mai buni sportivi din țară, sau cei mai mulți, ajungeau la Dinamo, pentru că altfel ar fi trebuit să stea 2 ani închiși undeva prin țară, făcând armata. Eu am reușit să fentez sistemul, având facultatea. Am făcut armata la Steaua, la triatlon. Tot așa ca sportiv la triatlon, dar nu punea nimeni presiune pe mine să mă duc la competițiile de triatlon. Ok. Am continuat cu ciclismul și mă luptam cu toată echipa Dinamo, formată din cei mai buni cicliști din țară. Alături de mine mai aveam 2-3 colegi foarte buni. Dar de fiecare dată lupta aceasta era complet inegală. Raportul era de 1-4. Și tot timpul trebuia să găsim strategii, stratageme, formule, algoritmi, să reușim să performăm. Câteodată chiar cădeam la înțelegere și ziceam, ok, dacă ies să mă bat pentru titlu, nu voi lua niciun fel de medalie, niciun fel de podium. Așa, mai bine, ne înțelegem, eu iau locul 2, ceilalți iau locul 1 și 3 și mergem mai departe. Colegii tăi te referi? Ceilalți din adversari. Da. Okay. Pentru că și la ei, fiind foarte mulți buni, existau niște lupte interne. Aha. Câtă strategie. Exact. Dar să știi că această strategie era la 45 de kilometri pe oră, 200 de kilometri și 40 de grade.
Adică Asta nu era ceva stabileați în avans. stabileam în avans, dar depindea de foarte mulți factori și trebuia să fii foarte bine pregătit să poți să duci la bun sfârșit această strategie. Adică nu exista să rămânem pe canapea și să ne trezim a doua zi cu medalia la gât. Dar cred că cele mai grele competiții la care am participat erau cele la care ajungeam neantrenați sau ieșit din formă. Pentru că trebuia să faci față, măcar să termini și să-ți ajuți colegii, dar în fiecare zi era un efort inuman. Știi povestea lui Sisif? Exact asta se întâmpla și cu noi. Munceam și degeaba munceam, pentru că a doua zi o luam de la zero, la fel de obosiți, la fel de jerpeliți, și în fiecare zi până să termina săptămâna de competiții. Nu aveai absolut nicio satisfacție și știai că nu o să ai nicio satisfacție, pentru că forma nu vine în timpul unui efort inuman. Forma ar fi venit după o lună de odihnă, de antrenamente ușoare și să reîncepi un ciclu. Noi eram acolo într-un tăvăluc. Mie aici iară, știi, să blochează mintea și vine să zic, bă, dar de ce faci asta? Ăsta era jobul nostru. Ok, era pe modelul ăsta descris că când te apuci de ceva, o duci la bun sfârșit indiferent cum te simți. Plus că există această bărbăție și mândria noastră bărbătească. Probabil că și fetele au aceeași mândrie. Nu. Până și Van Damme în filmele lui era bătut în primă fază și de jos, cu ochiul umflat, uitându-se la iubita lui. Jura răzbunare. Exact. Cam așa făceam și noi. Ok. Bine. La tine, Vladi, îmi povestești un moment ăsta dificil, ori din ce te-ai mai provocat tu singurel cu pedalatul la minus grade, ori sunt curios întâlnirea asta cu demonii, cu ce scoate din tine sau cum te ajută să depășești momente grele, că eu nu știu cum ai făcut tu performanță în ciclism, nu știu când ai câștigat campionatul, cum a fost. Toate medalele câștigate au fost la junior, în afară de una pe care am luat-o am câștigat-o la 27 de ani. Tot așa, mă lăsasem de ciclism, dar tatăl lui avea nevoie de un om să completeze, să completeze lotul de velodrom. Deci, asta e calea către performanță, să-i văd domnul Ciocan, nevoie de cineva. Ok, da. Așa. Pot să-ți povestesc o întâmplare. La 2 săptămâni de când m-am apucat de ciclism, am picat pe coborâre la 60 de km la oră, fără cască, pentru că nu știam, la 2 săptămâni de când m-am apucat de ciclism, nu știam că curba la 90 de grade, trebuie să iau curba lung, să tai, să intru pe apex, nu știam, aveam aceste noțiuni și pur și simplu eu am luat-o drept. L-am dat făcând curbă la 90 de grade, în mijlocul cumva curbei era un mal de nisip și eu am intrat cu roata de față. Știu că erau 60 de km pentru că s-a blocat computerul care măsura viteza cu care eram. S-a blocat la 59 de km la oră. Am intrat cu roata de față în maldul de nisip, m-am dat peste cap, pentru că nu aveam cască, nu știu cum, reflex mecanic, am băgat umărul între cap și asfalt să nu dau cu capul de asfalt. M-am dus vreo 20 de metri târâș așa de-a rașchetat total. Cred că mi te aduc aminte de la școală în perioada aia. Eram și în perioada aia nu m-am dus acasă, am plecat de acasă la antrenament și m-am dus la bunica. Am sunat pe mama de la bunica și am spus că mă stau pe la bunica că uite ce frumos e la bunica, n-am mai fost de mult la bunica, dar i-am ascuns că dacă mă întorceam împachetat, duceam bicicleta instant. Deci am povestit asta că nu știu de ce am mai continuat să fac. Asta este tema episodului. Ciclism. Da. Că atâția ani în față. Nu știu, probabil că este și primul sport cu care am avut contact și știi cum e vorba aia că prima dragoste nu se uită niciodată. Nu pot să dau acum. Aveam atât de multe răspunsuri în cap înaintea înregistrării. Acum parcă e blank total. Cam atât. Acum merg la Alex, că
tu te ocupi și de a organiza competiții, dincolo de ce ai făcut tu performanță personal. Știu că tu ți-ai asumat misiunea asta să salvezi ciclismul de șosea, ți-ai stabilit niște obiective ambițioase. Vorbește-mi un pic despre dragostea față de ciclism dincolo de performanța făcută persoană fizică. Da. Încă dinainte de a mă lăsa de sport, evident, știam că timpul se apropie cu pași rapizi de acest deznodământ. Am simțit că trebuie să încerc să salvez sportul care m-a făcut ce sunt și pe care l-am iubit foarte mult și îl iubesc în continuare. Primul gând a fost să organizez competiții. Nu mi-am dat niciodată seama cât de greu se fac niște competiții adevărate. Pentru că înainte se trecea o linie pe asfalt, federația vorbea cu poliția, toți mergeam până la Oltenița, ne întorceam, sosirea era la aceeași linie, diplomele ni se aduceau în mașină, nici măcar nu se făcea podium, totul. Pe măsură ce au început amatorii să participe la competiții, să ceri o taxă de participare, tu trebuie să dai ceva în schimb. Ce înseamnă să dai? Să organizezi bine, din ce în ce mai bine, să duci la un nivel care se apropie de ceea ce se vede la televizor în marile competiții. În altă ordine de idei, să știi că la nivelul nostru de competiții pentru amatori, stăm mult mai bine decât în Germania, în Italia, în Franța. Ok. Ei nu dau foarte mulți bani pe un kit de start, ei vor să pedaleze. Ei plătesc o taxă pentru plăcerea de a pedala împreună și a li se da un salam sau un cârnat ca premiu. Okay. Cam așa se practică. Ideea este că este mult mai greu decât m-am așteptat. Cu o floare nu se face primăvară. Probabil că ar trebui să gândească mult mai mulți organizatori la fel ca mine. Sunt competiții, dar mai multe de mountain bike, pentru că este mult mai ușor și mai fără luptă să organizezi ceva într-o pădure decât pe o șosea publică. Ok. Pe o șosea publică îți trebuie mult mai multe aprobări. Chiar și atunci când cunoști, chiar și atunci când ai ușile larg deschise, tu tot trebuie să faci dosarul. Cu cât mai multe dosare, cu atât mai complicat. Ok. Ce pot să spun este că ciclismul, practic, mi-a adus mie tot ce fac în momentul de față. Sunt un tip extrem de norocos pentru că nu există nimic în afara bicicletei și a ciclismului la care să mă pricep. Și frumos că ai putut să trăiești din asta, ai reușit cumva să construiești un fel de viață în care să rămâi aproape de asta. Acum exagerez și mă răsfăț, probabil că mai știu să fac niște lucruri, pun tablouri foarte bine exact în locul pe care mi-l indică Simona, becurile le schimb excepțional de încet. Dar, într-adevăr, la mine s-au aliniat niște astre. Pe Eurosportul, competițiile de ciclism, magazinul și brandul Giant, faptul că m-ai chemat aici să vorbim despre sport și mă consider foarte norocos. Dar în continuare recunosc că îmi face extrem de mare plăcere să merg pe bicicletă și în continuare am acel orgoliu și acea mândrie, chiar îi spuneam Simonei nu de mult, că dacă particip la un concurs, aș fi super mândru să vin primul și să defilez prin fața ei nu cu medalia sau cu diploma, ci cu faptul că am ieșit primul și am bătut pe ea mai mici. Ia uite-mă. Nu mă întreba de ce. De unde vine? Da, este... Okay. Așa suntem noi, știi? Nu pot să înțeleg asta. Mi se pare că e un fir roșu ăsta, iară, știi, de nevoia de a fi văzut, nevoia de validare. Da, dar nu de multă lume. Asta. Dar de cine contează. Exact. Trebuie să fie de multă lume, trebuie să fie de cine contează. Când construiam documentarea pentru episod, ne-ai dat tu aici o idee că nu poți să impresionezi o fată cu note mari. Pe alte aturi. Vorbește-ne un pic despre asta. Cât a contat și partea asta în evoluție?
De când erai mic până în zilele noastre, când iată că ai vrea să-i bați pe ea mai mici și să defilezi. Cred că prin clasa 7 mi-a plăcut mie prima fată. Până atunci nici nu știam că există două sexe, știi? Știu ce zici, da. Nu aveam telefon, nu aveam internet, nu știam cum să impresionăm o fată. Eu am ales să impresionez o fată prin notele de la școală. Era colegă cu mine. Da. Nu chiar. Da. Ea era foarte bună la învățătură, era șefa clasei, mi se pare. Ce să fac? Să iau note mari. Evident că ei era mult mai ușor să ia note mari la partea asta de uman decât îmi era mie. Pentru mine trebuia să recuperez multe ore de toceală. La partea de real, deși eram bun, nu puteam impresiona pentru că ea nu era bună. Deja eliminam jumătate din naturile mele. Ok. Și am început să învăț din ce în ce mai bine. Aici a contribuit și dorința mea de a o face pe mama să renunțe la fumat, pentru că am făcut o înțelegere cu ea, un pact cu diavolul, și nu mă sfiesc să o spun, mama fiind diavolul, pentru că m-a mințit. Așa. Ce? Care a fost pact? Dacă iau 10 pe linie în clasa 7, ea se va lăsa de fumat. Mama era o fumătoare înrăită, fuma cam 3 pachete pe zi. Nu ținea cont de ce țigări fumează. Ok, nu fuma țigări fără filtru, dar în rest BT-uri, Asos, Kent, Top, Snagov, ce prindea. Câteodată avea o țigară aprinsă într-o mână, dar uita de ea și încerca să aprindă altă țigară în cealaltă mână. Ok. Ideea este că noi ne cunoșteam, eram prieteni de familie cu profesorul nostru de matematică, care ne era și diriginte, și care a făcut într-un fel încât mi-a ieșit media 9 la matematică. A recunoscut că m-a tras fes-foară, dar a recunoscut mult mai încolo. Mama a avut un motiv perfect să nu se lase de fumat. Între 8-a, din nou, am încercat, am luat 10 pe linie și atunci mama mi-a recunoscut că ea nu se poate lăsa de fumat. Okay. Îți dai seama, te superi, dar e mama, nu te poți supăra prea mult. Deci am rămas și cu o mamă fumătoare și fără prietenă, că n-am reușit să o impresionez prin notele mele mari. Ok. Și chiar atunci, mi se pare, în vacanța dintre a 8-a și a 9-a, am ajuns pentru prima dată la handbal, pentru că aveau nevoie de o talie. Era regulamentul ca la echipele de cadeți să ai 3 sportivi peste 1,80 m. Și le lipsea un sportiv, antrenorul cunoștea pe tata și a zis, nu mi-l dai la numărătoare? Această bursă, exact. Nu știi pe cineva care... Okay. Din, nu știu, fericire sau din nefericire pentru toată lumea, nu doar că eram înalt, se pare că eram și bun. Și... Te-au luat pentru talie, te-au păstrat pentru talent. Exact. Ok. Vreau să facem un experiment acum, dat fiindcă voi veniți cumva din același sport care vă e drag. Ce l-ai întrebat pe Alex? Ce nu l-ai întrebat în privat? Sau l-ai întrebat în privat și vrei să rămână aici pe film? Bun. Aceeași întrebare o să fie și la tine pentru Vlad? Măcar eu am timp să mă gândesc. Da, de-aia zic. E greu că în prezent încă mai ieșim pe șosea, încă mă mai aleargă, însar capacele, deși eu sunt mai mic decât el, deci cumva așa am îndeplinit dorința de a-i bate pe mai mici. Exact, iată. Vorbim foarte mult, adică povestim foarte mult și chiar mi-e dat greu. E o întrebare grea. Dacă e ceva din ce a făcut el bine, din ce știi că te-ai străduit tu și că ți-a fost greu, unde ai vrea să vezi și cum a trăit el experiența? Cri. Tu montezi oricum. Da, știu. Dacă vrei, te întreb eu primul. Yeah. Da, întreb tu primul. Da, fă tranziția la... Da. Fă tranziția la el întâi. Nu, e ok. Facem fix așa. Bine, tu zici cri. Ok. Toamnă gri. Da. Deci fii atent.
având în vedere experiența ta de viață până acum, și te rog, experiență de viață și logică, raționament, nu doar să o ia inima, știi, în zbor și să zici da sau nu. Dacă ar fi să dai timpul înapoi, având toate experiențele astea de până acum și știind cât de greu este ciclismul și câte lucruri îți trebuie ca să-l faci cu adevărat, te-ai mai apucat de ciclism? Nu doar de apucat, că de apucat să zicem te apuci ca să-ți satisfaci, să ai bicicletă. Când aveai bicicletă? M-am abținut încă de la primele cuvinte pentru că cumva anticipam întrebarea. Da, și răspunsul e Și da. era, Așa? da, cu toată inima. Nu știu dacă... Ai putea să schimbi rezultatul? Viitorul? Probabil că n-ar mai fi editor video. Îți dau răspunsul printr-o... Stai că încerc să-ți dau răspunsul printr-o experiență pe care am avut-o recent vara asta. N-am mai pedalat de foarte mult timp, n-am avut bicicletă, e o lungă poveste. Am mai avut biciclete pentru că le rupe. Nu de alta, dar a rupt 2 sau 3 și la una, îmi pare, poate ai poze. Deci a rupt cadru, mergând pe ea, nu așa? Și a băgat o coadă de mătură în cadru și l-a prins la loc și a mai mers o vreme cu ea, după care a rupt și coada aia sau ce. Deci asta e... E bicicletă mai specială, fiind bicicletă de velodrom, fără frâne, alte forțe. Doar cu mătură. Revin la experiență. N-am mai pedalat de foarte mult timp. Anul trecut, prin vară, bunul meu coleg și prieten Alex mi-a împrumutat o bicicletă care încă este la mine pentru scurt timp. Prima oară când m-am urcat pe bicicletă, m-am dus să fac o tură prin Herăstrău pentru că îmi place foarte mult parcul, să și alerg și mă plimb cu bicicleta, dar așa fix în mod de relaxare. Parc, intru în modul meu de imaginer, curbă la 90 de grade. Ideea e că atunci când mergi pe bicicletă, s-aud într-un fel roțile pe șosea. Au un sunet specific, au un fâșâit. Uh-huh. Când am luat curbă la 90 de grade, s-a și lăsat, m-am lăsat probabil că mai mult pe bicicletă și s-a auzit un pic mai tare sunetul roților pe asfalt. Și instant mi s-au umezit ochii, mi s-a făcut pielea găină și a fost așa un sentiment, nu știu, s-a simțit așa acasă. Da, fuck it, ăsta sunt eu, nu știu cum să Vreau zic. să fâșui. Vreau să fâșui, da. Ce frumos. A fost... Și că se spune că să încerci să fii prezent pe bicicletă, să fii în momentul prezent sau să pedalezi în momentul prezent. Ăla pentru mine a fost pentru prima oară, am simțit că sunt prezent, am simțit șoseaua, am simțit, nu știu, a fost așa un quantum de emoții și de trăiri și de sunete și de imagini care cumva au făcut un... Și deci răspunsul pentru ce te întreabă Alex e Da, 100%. Da, 100%. Ok. Probabil că și ca să demonstrez că pot. Terapia continuă. Și pentru el... Pentru Alex. Nu trebuie să vă limitați la una. Dacă mai aveți... Eu aș mai avea o întrebare, dar aș fi cenzurat. Vlad, taie. Deci... E greu asta. Nu știu ce e greu. Ce ar putea să te întreb eu pe tine? Ce nu te-am întrebat niciodată? L-am întrebat foarte multe lucruri. Simona, vreo întrebare pentru Alex care n-a fost pusă și o punem în direct? Eu mai am o întrebare pentru tine. Ia, poate vine inspirația. Dintre sporturile pe care le-ai făcut într-o lume ideală, la care crezi că ai fi putut ajunge cel mai sus? Nu spunem fățătură că nu te cred. Și aici avem, deci, Volei, handbal, ciclism, alergare. Aș tăia alergarea, fizicului nu-l recomandă. Poate Ce la simte triplu el? salt. Ce simte el? Da, evident. După ce făcând o paranteză aici, după ce m-am lăsat de handbal,
am fost propus să merg la triplu salt. Asta cred că nu știe nimeni. De antrenorul Samungi, antrenorul de la Dinamo. De la Dinamo. De fapt, dar ce este în București? Venise de la Dinamo, că și eu l-am avut tot la Dinamo, dar până la 20. Ok. Avea un frate fratele lui antrena triplu salt. Ok. Și mi-a propus, văzându-mă, să te duci acolo. să mă duc după cum am stat de ciclu, zici, și putem să punem și triplu salt, deci nu l-am început. Okay. Noi având ca țară totuși o școală de triplu saltiști, Marian Oprea, fiind vicecampion mondial, dar este și proba, cred că, cu cele mai multe operații și accidentări, presiunea pe glăznă și pe genunchi, pe primul picior, este fantastică. Da. Știi că primul și al doilea salt se fac pe același picior. Da. Deci e ceva atipic, trebuie să ai o coordonare. Fizic. Da. Aș spune, cred că aș spune ciclist, dar cred că tot din ideea asta că cumva n-am avut conturile încheiate. Simt că n-am avut conturile încheiate cu ciclismul, simt că cumva am avut potențial, dar anumite circumstanțe cumva mi-au răpit șansa asta sau șansa de a face sportul ăsta până la capăt așa cum trebuie. Pentru că eu n-am avut o copilărie atât de wow. Eu n-am avut în clasa, n-am avut niciodată sandwich la școală. În clasa 1 până la 12 n-am avut niciodată sandwich. De multe ori mergeam la antrenament la ciclism nemâncat și la antrenamente unde consum 2000, 4000, 6000 de calorii, depinde de antrenament. Mă opream și mâncam pere, mere. Ce era pe drum? Da. Spre cum se cheamă? Câmpina Brează? Nu Cocoroști. Plopeni? Spre Plopeni pe partea aia, pe Plopeni. E pădure, da. E o pădure și la un dat e spre, unde stă Anghelache? Slănic. Pe lângă Slănic, cum se cheamă urcarea aia? Era o urcare. Poiana Vărbilou. Prin partea aia spre Poiana Vărbilou, niște mere. Deci... Ele erau mici, dar îți dai seama cât de foame era de le vedea așa. Da. Ok. Eu am fost, nu că am fost nevoit, dar am făcut dintr-un spațiu destul de restrâns așa. Mie ce mi se mai pare interesant la tine, Vladi, din tot ce mi-ai povestit, e și faptul că tu ți-ai pus cumva toate ouăle în coșul ăsta al sportului, adică ai pariat toată energia, atenția și cine ești tu, e a mers lucru pe în care asta. l-am făcut îl fac de cel mai mult timp și cumva la care mă descurc cel mai bine, probabil. Și a devenit parte din identitate. Și cumva a devenit parte din identitatea mea, pentru că o altă idee legată pe care putem să legăm la de ce am apucat de ciclism este că și am vrut să ies un pic de acasă din bula asta și să fie cumva un safe place, nu știu, pentru mine. Cum ziceai, de când te-ai urcat la bicicletă și ridicai piciorul, că a fost cum o fugă de acasă și o întâlnire cu un lucru de care... Eu sunt curios ce ai răspunde și tu la întrebarea asta, din toate formele de mișcare pe care le-ai experimentat, dacă n-ar fi fost ciclismul, care ar fi fost aia unde simți că ai făcut cea mai multă performanță, dar unde te-ai fi și simțit cel mai bine? Sunt curios dacă e același sport sau sunt lucruri diferite. Înainte de a răspunde, aș vrea să subliniez un lucru. Un sport de echipă, precum handbalul, basketul, handbalul, îți oferă posibilitatea să fii un mic erou mult mai repede decât ți-ar oferi un sport individual. Este mult mai ușor să obții un rezultat printr-un sport de echipă. Evident, dacă ești bun, dar când ești bun faci parte și dintr-o echipă bună, mai devreme sau mai târziu. Și tot așa, urci mult mai repede. Câte echipe sunt într-un campionat? 30 de echipe, să zicem. Ai 15 jocuri, tur-retur. În ciclism ai o singură cursă cu 200 de adversari. O singură șansă.
tu trebuie să-i bați pe ceilalți 199. Nu ai timp să te răzgândești, nu ai timp să te pregătești mai mult decât cum ești în dimineața respectivă. Deci șansele sunt mult mai mici, matematice. În același timp, ciclismul este un sport individual, de fapt un sport prin care câștigi individual, dar fără echipă n-ai face nimic. Este ceva nici cal, nici măgar. E ceva cum nu prea mai există în lumea sportului. Dacă ai tăi coechipieri s-au supărat pe tine, oricât de bun ai fi tu, nu mai poți câștiga. Decât în probele individuale, dar acolo nu mai vorbim de echipă. Uh-huh. În probele colective ești, între ghilimele, fiul ploii. Uh-huh. Dacă ar fi să aleg un alt sport, n-aș alege handbalul, pentru că la handbal am renunțat pentru că mi se părea mult prea violent. Eu jucam pe post de inter. Asta înseamnă cei care aruncă de la depărtare, încearcă să marcheze sau vin cu tupeu și aruncă peste blocajul făcut de adversari. Însă handbalul modern este o bătaie, în adevăratul sens al cuvântului, pe semicerc. Iar eu eram omul care primeam și nu dădeam. Nu pot să dau. Trebuie să mă duci foarte departe pe scara răbdării ca să lovesc pe cineva. Prefer să fiu lovit de 100 de ori decât să lovesc odată. Automat ieșeam bumbăcit. Chiar dacă nu am jucat de prea multe ori, cred că m-aș fi potrivit în tenis. De ce am tupeu să afirm chestia asta? Pentru că pentru înălțimea mea sunt un tip, a zice eu, foarte motric și asta fără lipsă de modestie. Ce înseamnă asta? Eram ales în ciuda înălțimii și a subțireniei, eram ales în toate echipele de fotbal în care jucam. Adică din 20 eram ales primul sau al doilea. Ok. Îi întreceam pe fotbaliștii juniori de la Petrolul la ținut duble pe un picior. Serios? Da. Okay. Adică, cred că și acum, dacă îmi iau o pereche de Adidas și bună, țin mingea pe picior până când mi se pun crampe la celălalt picior. Și chestia asta, când ești motric cam în toate sporturile. Și deși am jucat, cred că de 5 sau de 7 ori tenis în viața mea, prin motricitate puteam să acopăr anumite goluri de tehnică. Goluri mari de tot. Și este un sport elegant. Un sport în care nu te lovește nimeni. Da. Și îmi place mult. Ăsta e unul în care crezi că ai făcut performanță, dar care crezi că ți-ar fi și plăcut mult. Da. Ok. Păi eu te invit aici, profit de ocazia acestui podcast și a conversației, să te invit la paddle. Ok. Noi mergem frecvent la paddle, mai joacă și Vlad din când Duminica de la 6 de la ora 6 la 8. Ești invitatul nostru, sunteți invitați, că jucăm și pe cupluri, ăsta se joacă numai 2 la 2. Singura mea rugăminte este să mă mai lăsați vreo 2 săptămâni, abia am început fizio pentru umăr. Poți dai cu stânga. E ongoing deschiderea, invitația e deschisă. Ok. Bun. Mergând către finalul episodului, vreau să vă invit pe amândoi așa, să le transmiteți un mesaj celor care ne urmăresc. Nu mai vorbim despre performanță acum, vorbim despre oameni care ar vrea să facă mișcarea și în speță ciclismul parte din viața lor pentru beneficiile pe care le aduce, de la a reduce stres, la condiție fizică, astea. Ce le-ați recomanda? Cu ce să înceapă? Să își ia mountain bike sau semicursieră sau cursieră, să încerce singur, să încerce... Așa, dați-ne un first steps, primii pași pentru cineva care vrea să aducă ciclismul în viața lui, în orice ordine vreți. Am râs când ai zis că fie să-și ia un mountain bike, fie să-și ia o bicicletă, în funcție de ce oraș faci? Nu, e vorba că nu știu, pentru Alex, dar pentru mine, pentru că prima disciplină și dragoste a fost ciclismul, e greu să recomand un mountain bike. Nu știu cum e lui. Poate că se gândește și la securitatea copiilor și le-ar recomanda un mountain bike, e mult mai safe, dar... Cei 10 ani se văd aici.
diferență. 10 ani de experiență, de minte. Da. Dacă vrei să faci un amator, un om care este la primul pas pe bicicletă, să renunțe la bicicletă, recomandă-i o bicicletă de șosea și trimite-l pe șoselele noastre. Și în momentul ăla va renunța complet la ciclism. Eu cred că un mountain bike este o bicicletă foarte bună și acum încerc să generalizez la nivel de România, nu neapărat de București. Ok. Bucureștiul Pentru poate că oamenii este din România. o zonă aparte. Dar un parc, un câmp, o pădure, găsești cam peste tot. Mountain bike-ul este perfect. Versatil. Poți merge prin oraș până la ieșire din oraș, după care ai intrat în pădure și nu ai absolut nicio problemă. Evident că pofta vine mâncând. Dacă simți că îți place, îți vei lua întâi un mountain bike mai performant, te vei interesa, poate îți iei și o bicicletă de șosea pentru că afli de existența unui grup care se deplasează pe șosele de jur, în jurul orașului respectiv. Am prieteni care nu ies singuri pe șosea, însă ies cu noi cu grupul. Se simt în siguranță. Nu, mașinile nu-i sperie, câinii nu-i mai latră, nimeni nu se mai răstește la ei. Dacă pățești ceva la bicicletă, mai au 5 care se pricep sau au sculele necesare. Evident că mie îmi place mai mult ciclismul de șosea, însă dacă ar fi să recomand cuiva la început de drum o bicicletă, ea zice să își ia un mountain bike și își va face foarte bine treaba cu ea și o să-i și placă. Super. Vladi, Eu aș spune recomandări? să nu pună presiune prea mare pe el din prima și să încerce să se bucure de datul pe bicicletă, de plimbatul, de mersul efectiv pe ea, să pur și simplu să nu pună o presiune pe el. Eu știu cum e cu Le presiune. dorim altora ce avem și noi nevoie, nu? Da. Și, Alex, vreau să te rog la final să le spui oamenilor unde te găsesc și unde găsesc competițiile pe care le organizezi, grupul, că înțeleg că și voi faceți ture în afara orașului sau dacă oamenii vor să vină cu voi în tură. Grupul ăla la care nu se fuge. Da, grupul la care nu se fuge sau și grupul la care se fuge, în funcție de cine ne urmărește. La început, înainte de pandemie, aveam o pagină de Facebook, se numea Gașca de la 8. De ce? Pentru că la 8 fix plecam din fața parcului Herăstrău. Evident, vara plecam mai devreme pentru că era destul de cald. Acum nu mai avem acea pagină, există, dar nu cred că a mai folosit-o nimeni, însă pe mine mă pot găsi peste tot și sunt foarte friendly. Așa, adică... Facebook, Instagram, Alexandru telefon. Ciocan, ce caută? Alex Ciocan. Alex Ciocan, bun. Și răspund. Așa. Am atât de mult timp liber încât îmi permit să răspund oricui, oricând, oricât. Super. Iar... Lasă-o așa, tăiem la montaj. Background? Așa. Să auzim clap? Iar pagina concursurilor este Road Grand Tour. Road Grand Tour. La fel poate fi găsită pe Facebook, pe Google sau pe Instagram. Există și o adresă de mail oficială, dar există și acel messenger al paginii respective, unde îi răspundem imediat. Road Grand Tour pentru competiții. Da. Și pentru ture? Pentru ture pe mine personal este mult mai bine, pentru că abia pot recomanda grupul potrivit omului. Da. Colega, gânduri de încheiere? Mă bucur tare mult că, sincer, că am putut să împărtășim din poveștile noastre. Mă bucur tare mult că este Alex cu mine aici pe scaun și mă simt așa privilegiat și nu o spun așa ca să înalți pe cineva sau... Sunt bucuros. Sunt bucuros că am putut să povestim lucrurile astea, că am putut să dăm un pic din vremurile prin care am trecut. Culisele vieții pe două roți. Vieții pe două roți. Și pe lângă două roți, cum mai cădeam. E mereu e o bucurie și când mă întâlnesc cu Alex și povestim pe bicicletă, prin alergare, acum mă înjură că nu mai are cu cine să alerge. De curând am făcut o mică accidentare. Tot cu mine era. Tot cu Alex eram. O de iubirea față de suferință. Da. Oameni buni, mulțumesc că ați rămas cu noi. Eu vă mulțumesc amândurora că am refăcut Republica de la Ploiești ad hoc în studio Mind Architect.
Colegiul Național Mihai Viteazu, tu ce ai făcut, Alex? Caragiale, deci avem Bastilia tot și Mihai LMV. Viteazu, 3 oameni de la Mihai Viteazu aici în studio și respectiv Caragiale, cele două forțe ce se confruntă, dar ia uite ce bine ne-am înțeles și dacă ai avut note mari la Caragiale, that says something. Mate fizică. Oh, noi volei. Deci, mulțumim dacă ați rămas cu noi până la final. Vă încurajez tare să îi dați un semn lui Alex și să dați o șansă și competiției dacă sunteți fani. Toți oamenii pe care îi cunosc care au încercat asta n-au regretat. Avem și un prieten comun și anume Dragoș Bucurenci, care dacă a urmărit materialul, te salutăm și te îmbrățișăm de aici, care a prins drag de ciclism cu ajutorul relației cu voi. Altfel, eu vă readuc aminte cu ce am și început episodul. Ciclismul este, după sporturile de echipă, a doua cea mai benefică formă de mișcare în ce privește reducerea stresului. Că aveți un mountain bike, că vă băgați la categoria grea, cursieră, bicicletă de șosea. Și de ce? Da, e mișto, în încheiere, e mișto mecanismul povestea, neuro. Ce explică oamenii care au studiat asta e așa, că noi când ne simțim amenințați de sute de milioane de ani, orice mamifer când se simțea amenințat, simțea nevoia ori să lupte, ori să fugă, adică ăsta era răspunsul defensiv precablat, și formele de mișcare pe care le practicăm, care simulează luptă sau fugă, sunt foarte relaxante pentru sistemul nervos, că peste zi acumulăm hormon de stres, ne turăm, cortizol, adrenalină, activare simpatică, și când facem o formă de mișcare care ori simulează luptă, cum e sala, împingi greutăți, tragi, trântești sau poate faci sparring sau lovești un sac de box, ori fugă, mers, alergare, bicicletă, îi dai sistemului nervos sentimentul că închide bucla defensivă. Și la ciclism e foarte interesant că motivul pentru care e pe locul 2 cea mai benefică e că combină efortul cardio intens care crește nivelul de endorfine, care sunt un painkiller, un anestezic natural, endorfina pe care o produce propriul corp, cu faptul că înaintezi în spațiu cu viteză mare și îi dai sistemului nervos sentimentul că lasă amenințarea în spate. Ceea ce, dacă îți vin oameni stresați, încărcați mental de la muncă sau din viața personală și au ocazia asta să se deplaseze în spațiu cu mare viteză, reduce puternic încărcarea mentală. Acum, ce descrii tu, faptul că se poate face forma asta de mișcare și în comunitate, că mergem doi câte doi, eu, de exemplu, am evitat să ies pe șosea, mă plimb prin parc, prin oraș, dar foarte puțin șosea, tocmai de asta. Nu prea mă descurc cu mașinile, câini, nu știu cum să reacționez. Adică n-am reflexul să merg drept dacă vine câinele, încă îmi vine să trag de ghidon și iată, a face asta în grup și în comunitate mă tentează. La grupa de nefugători, nealergători, luăm cu noi până la Snagov. Mă bag și eu la asta, dacă vreți, da. Îmbrățișări, dacă ați rămas cu noi până la final. A fost episodul în care l-am avut din nou alături de mine pe Vlad, care de obicei e în spatele camerelor, Alex Ciocan, Simona în spatele camerei la acest episod. Sunt Paul Olteanu, ați urmărit Mișcare pentru Viață. Până data viitoare, cu bine! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.